Creștinii ortodoxi de stil vechi au intrat în postul Paștelui. Chiar dacă renunțăm la carne, ouă sau lapte, preoții spun că nu numai asta face un bun creștin în post. Trebuie să avem grijă de asemenea la atitudinea față de cei din jur, la comportament, dar și la sufletul nostru. Această perioadă este importantă pentru creștinii ortodoxi, deoarece dacă citim literatura de specialitate, facem mai multe concluzii. În prima dintre ele ar fi că postul nu este pentru Dumnezeu, ci postul este pentru om. Și al doilea ar fi că postul este un remediu de tratare, reabilitare, atât sufletească cât și trupească. În timp ce unii oameni nu țin postul din motive de sănătate, alții spun că în această perioadă consumă mai multe fructe și legume. Da, țin post. Ce consumați în timpul postului? Și ce avem? Căsuri de grecică, gherculesc. Eu sunt diabetic și mai mult la dietă. Desigur. Cu ce vă alimentați în timpul postului? Cartofi, fasole. Și țineți post? Nu. Din ce motive? Că nu sunt ortodox. Da? Ce consumați în timpul postului? O, și mănânc și mâncă. Sunt. Ciuperci, fasole, cartofi, verdețuri, este legume. Medicii spun că postul este unul foarte restrictiv din punct de vedere al alimentației. Prin post nu trebuie să ne punem sănătatea în pericol, dar să ne alimentăm corect. Că avem bolnavi cronici, copii dezbolnavi, femeile însărcinate, mai ales bolnavi care sunt la evidență cu bolile gastrice, adică cu boli digestive ca colicistita, pancreatita, ulcerile cronice, hepatitele, colitele cronice. Odată cu binecuvântarea preotului, totuși trebuie să aibă o rațiune deosebită. Finisarea postului, totuși este necesar de a introduce grăsimile animaliere greu asimilabile ca carnea grasă, ouăle, să fie introdus treptat. Persoanele care nu pot ține post din punct de vedere a sănătății. Da, persoanele care nu pot ține post, adică nu că nu pot, sănătatea nu le permite, biserica este indulgentă, canoanele nu sunt atât de aspre pentru acei oameni, fiindcă am spus, prin binecuvântarea preotului, prin rugăciuni săvârșite mai mult, orice creștin primește dezlegare atât mai mult dacă el este bolnav. Postul Paștelui este considerat cel mai lung și cel mai aspru dintre posturile de durată din calendarul ortodox. În acest an, ortodoxii sărbătoresc Paștele pe 5 mai.